nou pe autostradă. Poate ieșim naibii pe la vreo unitate care să ne ia ăștia la... Dom'le, arătă ce drumul. Ăsta e drumul spre Pitești. Noi de fapt trebuia să mergem la plajă. Da. Aici stânga sau dreapta? Stânga pare să zic. E și dreapta drumul, dar hai că stânga. Dacă zici tu. Iar se deschide. Uite-l drept. Asta e chiar autostradă. Aici se fac șanț. Să nu dăm de vreun șanț.